Ce faci, bro? Ești ok? Tot ok? Vrei să vorbim? Ce să mai zic? O toți e așa de ceva timp. Poate ar trebui să vorbești cu cineva. Nu prea am nimic nou de spus acum. Ar vrea doar să terminăm melodia de am început-o. Bă, fratele meu e un psiholog. Vrei să-l chem? Ce să zic, cheamă. Și ce te-a făcut să te simți așa? Simt că totul e în șață. Parcă nu am rezolvat nimic. Și sursa problemei? E sursa. Florin, nu mai poți să ții sentimentele în tine așa. Trebuie să le expui cumva. Da, trebuie. Păi și ce să fac? Trebuie să termin melodia până mâine. Nu am timp să mă ocup despre cum mă simt. Păi, soluția e evidentă. Fă-le pe amândouă. Bagă melodie, ce ai zis. Dai pe același beat? Da, pe același. Amintiri proaste, unele bune, toate noastre, am destule. Încă supărat, încă simt dat. Dau muncesc când nu am noroc. Este greu, nu am pierdut. Timpul spune ce am făcut. Deși te-am pierdut, nu contează. Te-ai dus în fund pe același drum. Eu asta spun, te-ai dus în fund. E miracol. E miracol. Am succes, nu iau păreri. De era invers, aveam plăcere, dar fără stres, fără progres. Rămânea șters din mintea mea ce am produs în urma mea. Ce voi lăsa în fața ta, nu mă tenta, chiar voi pleca. Și acum îți spun că n-am crezut că am făcut ce am pierdut pentru tine. Ce am avut, dar acum știu, e